Bună și bine ați venit pe canalul meu de YouTube și în a doua zi de Vlogmas. Bineînțeles că eu filmez numai seara pentru că asta e. Dar bine că o fac și așa. Astăzi avem a doua activitate și anume, o să vă și arăt, stați că ce-am aici. Felicitarea este aceasta, cu bleu ăsta deschis și aici am și a doua activitate și anume păpuși din ață, ghirlandă și om de zăpadă. V-am zis că s-ar putea să nu fac ghirlandă pentru că o să văd dacă am chef să fac atât de multe pentru o ghirlandă sau eu inițial mă gândisem la să fac și cadouri cu aceste decorațiuni pe care le fac și o parte din ele, una, două, să le pun în giveaway acela. Așa că dacă vreți să participați la giveaway, dați un like la acest videoclip, un subscribe la canal și îmi comentați ce v-a plăcut din, eu știu, din toate decorațiunile pe care le voi face. Eu o să fac, cred că până cam pe data de 20 o să extrag câștigătorul. Deci până pe 20 aveți timp să participați. Acum, pentru aceste păpuși, v-am arătat ațele ieri. Pam, pam. Dar mai am și ațele astea pe care le-am cumpărat acum de curând și mă gândesc să fac ceva și din ele. Om din acela de zăpadă am doar chestia asta, care nu e atât de multă și pe asta am avut-o aici la pompoanele pe care le-am făcut, dar am ața asta, care e la fel ca asta. Și mă gândesc să încerc să fac și din ea un om de zăpadă, că asta nu cred că îmi va ajunge foarte mult. O să văd. Aseară însă, cât am stat și m-am uitat la serialul la care mă uit, am făcut două păpușele din acestea, așa arată. Ele nu vor rămâne așa, pentru că, sincer, îmi par cam creepy. Eu am o astfel de păpușică la Pitești. Păpușica aia am făcut-o în clasa a 4 sau a 5-a, la lucru manual și o am agățată la cheia de la dulap. Deci, sincer, păpușica aia e super profi față de astea, dar ținând cont că n-am mai făcut de atunci absolut deloc și eu o să vă las poze cu ce imagini am găsit pe Pinterest și o să vă las și linkul la Pinterestul meu la fiecare decorațiune din aceasta. Eu zic că au ieșit destul de bine. Acum nu mai știu exact, din câte mi-au aminte, am folosit la chestia aia o ață destul de subțire și pe parcurs ce l-am făcut pe acesta pe al doilea, mi-o să aminte cam cum făceam, dar oricum, așa ar trebui să arate. Aveți cum ar trebui să arate și împreună cu mine o să faceți aceste păpușele. Acum o să vedem și cât ne ia videoclipul. Eu sper că nu la fel ca cel de ieri cu o oră și ceva. Dar vreau să încerc și ațele astea. Nu știu exact cum va arăta. Vom vedea. Vom vedea. La final, ele nu or să rămână așa. Aș vrea să le decorez. Nu știu, încă mă gândeam la ceva în stilul acesta cu România, cu tricolorul, dar o să văd ce vine în minte. Eu am cumpărat chestiile astea acum de la SH când am fost și mă gândeam să folosesc o chestie din asta pentru aceste păpușele, ca și, eu știu, fotă sau ceva. O să văd. Și partea asta îmi place, cum arată.
Așa că, da, am o mulțime de chestii. Și pentru decorarea acelui pagini pe care o am pe felicitare, am această bandă decorativă panglică pe care am luat-o de la Kik. Nu mai știu exact cu cât, dar o să o folosesc pe aceasta. Și eu zic să ne apucăm, pentru că să avem timp să facem. O astfel de păpușică ia cam 10-15 minute maxim. Și aia că mi-a luat mie atât pentru că stăteam să mă gândesc dacă îmi place, dacă nu-mi place, dacă vreau, dacă nu vreau. Dar aveți nevoie de un carton. Cred că pentru ațele acestea aș folosi un carton mai mic. Tot de la pachetele acestea cu sticăre sau dacă aveți de la orice ambalaje, nu contează. Cred că și o etichetă așa ar merge și cred că o să folosesc să fac și unul mai micuț așa, să vedem cum iese. Și foarfecă. Atât. După cum vedeți pe masa mea, e toată nebunia asta. Aici mi-am aranjat toate stickerele pe care le-am cumpărat și pe care le voi folosi în acest vlogmas. Și o să pun și aceste păpușele. Dar o să pun deoparte jurnalul și toate ațele acestea. Și o să mai fac păpușele. Am verdele acesta pe care vreau să-l folosesc. Cu ăsta am făcut. Cu albul acesta să fac oare cu un roz din ăsta, un om de zăpadă. Poate fac cu roz și cu alb. Și cred că fac și cu aurii oameni de zăpadă. Și o să fac omulețe așa și cu culoarea asta. Da, și cu auriu, cred, da. Deci, ce trebuie să știți? Cum se pornește? Se pleacă de aici și se face un... se înconjoară această... scuze. Se înconjoară acest carton până când se obține o bandă cât mai groasă, pentru că trebuie să fie cât mai multă ață ca să iasă cât de cât omulețul. Așa că înconjurăm acest carton, dar să nu fie foarte strâns, ca să puteți apoi să-l desfaceți, să desfaceți ața aceasta de pe carton. Când am terminat și considerăm că atâta vrem noi să facem păpușica, tăiem ața tot la nivelul acesta al cartonului și la jumătate cu aceeași ață băgăm o altă ață și înnodăm aici cât de bine putem. Să iasă așa ca o fundiță, mai pe la jumătate așa. Ok. Am înnodat de 3 ori eu, ca să fiu sigură că rămâne acolo. Tăiem. Și acum scoatem ața de pe acest carton. De-aia cartonul trebuie să fie mai gros. Din păcate eu am strâns cam prea mult. De-aia vă ziceam să nu strângeți foarte mult. Hai. Ok. Așa arată. Și în zona asta, unde am legat, strângem cât de cât bine și încercăm să întindem toată
această ață și să lăsăm, nu știu cât să zic, un deget. Legăm apoi cu alta ață din nou ca să formăm capul păpușii. Sper că înțelegeți ce explic eu pe aici. Explicația nu e punctul meu forte, dar de asta și fac cu voi ca să și vedeți că eu, de exemplu, funcționez după văd, fac. De asta, înainte trebuie să văd cum se fac lucrurile. Deci, așa arată. Acum, chiar dacă ies toate chestiile astea, nu contează. Dar trebuie să păstrăm păpușica la jumătate. Apoi, facem din nou pe același carton. Din nou înconjurăm, tot așa. Dar de data asta mai puțin, nu atât de multe fire ca înainte. Chestia asta e pentru brațele păpușii. Pentru partea asta. Acum prindem din nou, tot așa, la jumătate. Nu știu dacă știți cum se fac pompoanele acelea, dar întotdeauna se prinde pomponul ca să nu se desfacă, să nu se desprindă. Și îl scoatem. Iar acele mânuțe, după cum vedeți, trebuie să aibă aici ca și cum sunt palmele. Așa că trebuiesc aici în margini, iară, legat. Trebuie legat din nou cu ață. La fel cum am legat capul păpușii, la fel și aici. Ok. Și acum tragem cât mai mult, chiar dacă avem chestia asta care o putem tăia, care iese. Așa. La mânuțele acestea, dacă aici am făcut mai la bază, adică am lăsat cel puțin un deget grosime, la mânuțele acestea se lasă mult mai puțin în margine, numai atât cât să arate că este acolo o mânuță. Trebuie să tragem, să întindem foarte bine de ațele acestea care sunt în interior. Tăiem. O să scurtez și ața asta. Opa. Și așa arată mânuțele. Aici ar trebui mai strânse, dar cred că ca și orice craft, pe parcurs o să învățăm să facem lucrurile astea mult mai bine. Cu cât facem mai mult, cu atât ne vom descurca mai bine. Acum, unde este jumătatea, băgăm aceste brațe pe care le-am făcut. Încercăm să fie cât mai la mijloc și venim cu o altă ață și sub zona aceasta unde este
unde sunt brațele, legăm. Legăm de vreo 2-3 ori și apoi facem nod la spate. Ok. Și așa arată păpușica noastră. În ceea ce am găsit eu, erau doar așa lăsate și aranjate. Acum, mie, sincer, nu prea îmi plac ațele astea, pentru că, după cum vedeți, nu sunt foarte bine aranjate, dar mânuțele o să le las așa, însă, nu știu dacă și aici să las tot așa. Eu îmi iau aminte că atunci când făceam, tăiam chestiile astea, așa cum am făcut și aici și aici, dar poate o să-mi iasă mai bine data viitoare. Așa că o să le tai ca să le aranjez. Și trebuie avut grijă să tăiați fiecare chestie de asta. Și așa a ieșit ca o fustiță. Ce părere aveți? Vă place cum a ieșit? Eu zic că a treia încercare arată foarte bine. Chiar îmi place. Apoi eu o să decorez astea, nu le las așa, v-am zis. O să vedem cum, dar da. Eu o să pun chestia asta să meargă mai repede ca să nu vă obosesc. Și o să fac din fiecare ață din asta. Acum o să încerc cu aceasta grena, pentru că tot o am aici și să-i dăm bătaie. Deci pe cât de repede am făcut-o pe asta verde, pe atât de chinuitoare a fost asta. Și nu știu ce să zic. Voi ce părere aveți de ea? Vă place? Ața este horror. Și ia priviți ce e aici, trebuie să strâng înainte. Da? Nici nu știu dacă mai strâng. Dar eu la final o să fac cu chestia aia. Dacă mai fac. Dar da. Nu-mi place cum a ieșit cu ața asta. O să strâng totuși aici că nu suport. Și următorul pe care o să-l fac o să fie acel om de zăpadă. Deci, vă aduceți aminte cum am avut anul trecut zăpada aia artificială de făcusem toată casa cu zăpadă? Acum o să am asta. Da. De viața mea.
Acum, ca să facem piciorușele băiatului, tot așa tăiem totul pe din două. Ne asigurăm să fie chiar totul tăiat. Ok. Și nu prea mi-a ieșit ce mă așteptam, nu știu de ce. Parcă cel mai mult îmi place cum a ieșit ăsta. Acum, parcă nu știu. În fine. Cred că o să-i tai și mânuțele astea. Că nu prea mi-a ieșit chestia asta. Ok. Le aranjăm. Și eu le mai iau așa cât de cât, ca să fie ca la pompom, să aibă așa un aspect de cât de mânuță. La fel facem și în partea asta. Ok. Așa. Și tot așa luăm. Să nu fie chiar așa haos. Nu trebuie să deveniți acum sculptori. Dar așa arată. Și ca să-i facem piciorușele, împărțim toată chestia asta în jumătate. Încercăm cât de cât să fie la jumătate împărțit. Problema e că trebuia să îl leg dinainte să-l tai, cred. Ok. Și legăm coață, la fel ca la mânuțe și ca la cap. Și așa arată, o să-l decorăm să arate ca și om de zăpadă, dar îmi place tare mult cum a ieșit. Acestea sunt păpușele pe care le-am făcut, e deja, cred că aproape 11 seara, că am mai făcut și alte chestii în afară de astea, deci acestea două le aveam făcute, am făcut aceasta cu voi, omul acesta de zăpadă, am mai făcut doi, așa, și acesta. Deci sunt 2, 4, 6, 8, 9 păpușele am făcut. Unele dintre ele o să le decorez. Mi-am scos chestia asta pentru că mă gândesc că parcă aș vrea să fac și am fetru. Am și bucățelele acestea și mă gândesc că pentru oamenii aceia de zăpadă aș putea să folosesc chestiile astea roșii. Păcat că nu am negru din asta, am ăsta aici, dar aș putea să-l folosesc și pe asta. Și în rest, nu știu dacă aș vrea să folosesc chestia asta. Cred că trebuie să o desfac de aici sau ceva. Am tăiat chestia asta și mi-am adus și două danteluțe din astea. Poate aici aș putea să pun așa cu alb.
Cred că ar arăta bine. Nu știu dacă să-i mai fac ceva. Și eventual să leg cu fir din acela auriu. Alb, roșu și auriu. Sau am tăiat și chestia asta. Parcă îi dă așa un vibe mai drăguț. Ce ziceți? Care vă place cel mai mult? Sau asta? Și asta e frumos. Sau aș putea să pun o chestie din asta galbenă și deasupra o dantelă așa. Roșu, galben. Și am dantela aia albastră. Unde e? Unde e danteluța? Ia să vedem cu asta cum ar da. Că au bleu așa deschis ce e. Spre mai mult turcoaz decât bleu. Dar cred că am și ceva bleu, dar e foarte mică aia de o am eu. Să punem așa sau ar merge așa. Dar cred că ar arăta bine, a? Parcă îmi place cum arată. Și o prind cu fir din acela auriu. Și o să pun și pe față și pe spate. Păcat că nu am o din asta albă. Sau ar mai fi o chestie, că am și pe... Dar am albastru din ăsta mic, da, pot să tai. Să vedem cum vine. Haide să tai și o din asta de albastru. Până mă decid eu se face măsa. A doua zi. Ok, și aș putea să pun chestii de asta așa. Poate la următoare. Dar îmi place cum vine asta cu galben și cu turcoazul acesta.
După cum ați văzut, am cusut chestia asta, nu știu cât s-a văzut pe cameră, sincer e 2 noaptea. Dar vreau să termin chestia asta, mi-a luat veșnicie să fac pușelele astea. Vreau să și scriu în jurnal, așa că nu mai am răbdare și o să folosesc lipiciul ăsta de craft glue, sper să și prindă. Și o să pun pe margine aici. Dar parcă știu că am mai folosit chestia asta și a lipit apoi. Cu lipiciurile astea niciodată nu știi. Dar îmi pare tare rău că nu mai găsesc din asta, deși este lipici școlar, așa îi zice. Am scris cum mi s-a părut această activitate. Pentru mine n-a fost chiar foarte complicat, cel mai mult a durat la bărbații aceștia, oamenii de zăpadă bărbați, dar în rest a fost o activitate foarte plăcută și m-am și uitat la film, am și scris despre episodul din serialul la care mă uit și care îmi place foarte mult. Și cam atât o să las. Mă gândesc că aș vrea să pun chestiile astea, ceva, dar nu știu ce. Mă gândeam că un om de zăpadă poate, sau nu, Moș Crăciun. Cred că o să pun fulgul acesta. Și o să-l prind aici de chestia asta, care sincer nu știu dacă s-a uscat, dar se va usca până mâine. Ok. Și așa arată. Vai cât îmi place. Ok.
Da, deci acesta este și a doua zi de Vlogmas. Acum o să vă arăt care păpușele le-am făcut și cum arată păpușelele. Opa, iau și ăștia cu mine. Acesta este unul din ei, omul de zăpadă. Le-am pus și ochișori. Acum nu știu. Am lăsat și cu ochișori și fără ochișori. Acum care vă place, îmi lăsați în comentarii și îmi spuneți. Aceasta este fetița. Mă gândeam ca omul acesta de zăpadă să-l țin eu, pentru că vreau să țin măcar o decorațiune din cele pe care le fac, restul o să le dau. Aceștia sunt cuplu, om de zăpadă și fetița e așa. O să mă gândesc care le dau la giveaway. Mă gândeam ori la aceștia, ori mai am câteva. Și aceasta. Aceasta nu are ochișori. Aceasta. Am zis că 3 le-am lăsat fără ochișori. Și mai am cuplul acesta, care au ieșit așa foarte interesant. Le-am pus mărgeluțe și la gură și la ochi. Nu știu cât de bine arată, dar le-am pus și tricolorul. Acum sper că v-a plăcut procesul, sper că ați reușit să faceți împreună cu mine și că nu vi s-a părut complicat. Sincer, este cel mai tricky, așa ca să zic, cel mai greuț mi s-a părut la bărbați separarea asta aici. Dar mă gândesc că odată ce faci tot timpul devine mai ușor. Nu știu de ce, înainte nu mi se părea greu și știu că mi-au aminte că găsisem o tehnică prin care reușeam să separ chestiile astea, dar am uitat-o. Până când am început să fac din nou, am uitat-o. Așa arată pe spate. Nu știu, ce părere aveți? V-a plăcut activitatea? Vi se pare interesant? Eu zic că pentru făcut împreună cu copilași, dacă aveți, și noi, oamenii mari, de ce nu? Mie mi-a plăcut foarte mult să fac chestia asta și am făcut, sincer, cât m-am uitat la film. Aceasta a fost activitatea din a doua zi de Vlogmas. Sper că v-a plăcut, sper că v-a inspirat și sper că ați făcut și voi cu mine. Să îmi lăsați în comentarii să-mi spuneți care din aceste păpușele vă place și o să iau în considerare și o să le pun eventual, dacă sunt una sau două, să le pun în giveaway. Așa că vă mulțumesc că ați fost cu mine și noi ne vedem mâine!